și soluțiile care se conduc la remedierea problemei. În luna mai 2017 a fost definitivată și transmisă expertiza, iar la finele lunii iulie, proiectantul a emis dispoziția de șantier prin care se remediază. Asta ar fi prima cauză de întârziere. A doua cauză, faptul că nu s-a putut lucra din cauza fisurii, nici finisajele nu au putut fi realizate la fardoseli, pereți, savane și așa mai departe, precum și avariile care sunt în întârziere, la fel nu au putut fi realizate nefiind făcute finisajele. În data de 17 mai 2017, în sfârșit a fost atribuit lotul 6, respectiv consolidarea vinelor podului. La momentul acesta, suntem într-un stadiu fizic de realizare, deci 88% valorii și fizic, și s-a început procesul de recepție a lucrărilor terminate, respectiv la pavilion anexă, la cască și așa mai departe. Prima recepție convocată a fost la pavilionul anexă, unde s-au identificat niște neconformități, iar termenul limită pentru rezolvarea acestora este în decembrie 2017. Apărarea de mal, iluminatul, consolidarea ruinilor podului și toate sunt în interdependență și având în vedere că podul a fost foarte târziu contractat, este necesară prelungirea perioadei de implementare a proiectului până în decembrie 2018. Menționez faptul că ne încadrăm în termenele care au fost asumate prin Programul Operațional Regional 2007-2013. Mulțumesc. Avizul Comisiei Juridice, Comisia Economică, Comisia de Dezvoltare Regională, Comisia pentru Servicii și Comerț, Comisia de Urbanism, Comisia pentru Agricultură, Comisia pentru Învățământ, Cultură, Sănătate. Mulțumesc. Discuții. Supun votului noastră proiectul numărul 7. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Nu sunt. Vă mulțumesc.